Examinarea comparativă a tuturor pacienților care intră în clinică pentru o afecțiune oculară este obligatorie. Trebuie să examinați comparativ cei doi globi oculari, regiunea perioculară și, foarte important într-o suspiciune de diagnostic, este devierea axului vizual al globului ocular. Acest pacient prezintă un strabism divergent. Globul ocular stâng este deviat către exterior și în jos. Se observă o expunere a sclerei în cadranul supero-intern. Fiecare dintre noi, palpator, având un mini-ecograf în vârful degetelor, ne putem da seama de deformarea regiunilor perioculare, mai ales comparativ. Este depus pe listă suspiciunea de formațiune retrobulbară. Nu că am fi noi mai deștepți și am ajunge la un diagnostic cert, ci pentru că sunt extrem de frecvente în ultima perioadă. Am avut foarte multe cazuri care, din păcate, din punct de vedere chirurgical, nu au fost candidați pacienții respectivi. Dar, dacă am fi un pic mai atenți și am surprinde aceste modificări destul de evidente prin această examinare comparativă și de la distanță, devierea axului vizual al globului ocular, faptul că există o exoftalmie minimă, faptul că există pleoapa a treia evidentă, m-ar duce cu gândul la o suspiciune de tumoră retrobulbară și aș recurge la un diagnostic imagistic. Chiar dacă este simpla ecografie, radiografie, din punctul meu de vedere, examenul de computer tomograf îmi asigură foarte multe informații și mă poate duce cu acest pacient în sala de operație având o opțiune chirurgicală sau pot spune din start proprietarului că nu mai avem nimic de făcut. Examinarea de la distanță și comparativă, puneți-o pe listă ca un must.